Astăzi am să vă arăt cum îmi schimb eu culoarea la această siglă Dacia care o am pe portbagaj. Mașina mea este roșie, de fapt toată mașina este o combinație doar de roșu cu negru, iar sigla Dacia este un albastru închis cu albastru deschis. Nu-mi place deloc, mai are și acest text Dacia cromat. O să am nevoie de o folie neagră, în cazul meu este mată, și o nouă emblemă Dacia. Sunt pur și simplu stickere care se lipesc. Prima dată am să aplic ca și fundal pe toată suprafața această folie neagră, după care am să pun stickerul roșu. Prima dată am să folosesc alcool tehnic ca să spăl foarte bine această siglă. Nu are voie să rămână niciun fel de mizerie. De altfel nici fire de praf. Trebuie să folosiți o cârpă care nu lasă scame. Următorul pas fiind lipirea fundalului negru. Prefer o bucată mai mare de folie ca să fiu sigur că o pot dirija cum trebuie. Am să încep dintr-un colț. Sunt șanse mari să prindeți bule de aer. Nu vă impacientați că nu are absolut nimic. După ce vii cu folia, nu știu cum să zic, al doilea strat de folie, atât de bine se ascund aceste bule de nici nu o să le observați. Oricum, am să încerc să previn bulele și am să înaintez câte puțin, fără să mă grăbesc. Am găsit o bucățică de mizerie aici. Numai că acum mi s-a lipit folia. Iar acolo unde am prins mizeria, s-a îndoit un pic folia, neimportant. Oricum nu o să fie atât de vizibil. Dacă apăsăm cu degetul pe lateral, se va face foarte ușor diferențierea între plastic și metal. Sunt mulțumit de faptul că chiar nu am prins absolut nicio bulă, este perfect plan. Iar cu cuterul am să încep să tai roată. În momentul în care începeți să tăiați, între plastic și metal este acea mică diferență. Pur și simplu am să înfig cuterul în acel loc, am să încep cât mai dinspre lateral, dinspre metal, ca să simt acea despărțitură pe unde o să încep să tai. Ok, după ce am tăiat tot roată, urmează să dau jos excesul. Am să trag ușor. Și cam atât. Am să retușez un pic cu degetul, după care, folosind
un card de la bancă. Am să apăs foarte bine laturile exterioare, exact capeții. Dacă nu lipim foarte bine acești capeți, de aici începe să se dezlipească. Iar exact acești capeți sunt un pic teșiți și trebuie să aveți grijă. După ce am lipit fundalul negru, am să șterg din nou cu alcool tehnic și din nou o să trebuiască să mă asigur că nu rămân scame și urmează să lipesc sigla Dacia, care este în culoarea roșu ca și mașina mea. Pe aceste, nici nu știu să vă explic, peste acest AxiBuild care se vede, avem o folie de transfer, este o folie transparentă, ca să vedem pe care rămân acele forme roșii. Iar eu va trebui să dau jos toată partea asta albă, care nu ne interesează, iar în spate ne rămâne ce ne interesează. Aici trebuie să aveți grijă, pentru că trebuie să centrați foarte bine dacă vreți să vă și arate bine. La mine bate un pic vântul și nu e plăcut. Dar am să încerc să îl pun cât mai bine. Chiar și aici puteți avea probleme cu bulele, așa că am să încep ușor. Am să apăs foarte bine ca să fiu sigur că sunt lipite. E foarte ușor să vă dați seama dacă sunt lipite toate. Am să vă și arăt. Se vede foarte bine unde am presat cu degetul și unde nu. În tot această parte se vede fundalul negru prin acea folie, iar în această laterală de aici se vede că nu am presat foarte bine. Dacă trec cu degetul, se vede că s-a înnegrit. O să trebuiască să presez foarte bine ca să mă asigur că atunci când dau folia de transfer jos, să nu iau și aceste triunghiuri roșii. După care am să prind folia de transfer și am să trag ușor. Arată perfect, mult mai bine ca și acea siglă de culoare albastru care nu se potrivea de nicio culoare cu mașina mea. Pe față, procedeul de lipire este identic, diferă doar dimensiunea. Cele de pe față sunt mult mai mari. Emblema, de fapt, este mult mai mare decât cea de pe spate și asta se poate vedea. De altfel, puteți achiziționa stickere direct tăiate pe dimensiune, trebuie doar să-l dezlipești de pe hârtie și l-ai pus direct. Nu mai trebuie să folosești acest fundal negru după care să lipești stickerul. Ok, am să lipesc și partea din față. Ce nu v-am arătat, poate preferați noul font Dacia în locul vechiului font. Se vede diferență foarte bine între cele două texte. Cel de sus este noul font Dacia, iar acesta este vechiul font Dacia.
Fiind suprafața mai mare și un pic mai bombat, în partea asta de aici de jos nu se mulează cum trebuie, așa că am să folosesc un uscător de păr ca să-l încălzesc și să-l mulez mai bine. Aici am reușit să las o bulă de aer și aici o bulă foarte mică de aer. Nu mă pasionează, deci e ok. Îmi doresc să fi făcut chestia asta și în partea din spate. Este mult mai bine delimitată linia pe unde o să trebuiască să vin să tai cu cutter-ul. Nu v-am spus, când trebuie să tăiați această linie cu cutter-ul, nu trebuie să apăsați tare, pentru că folia este foarte sensibilă, adică e suficient să trasez o linie subțire pe ea și deși nu este tăiată folia, doar dacă trag, după aceea se rupe. Nici nu ați văzut în zona aia. După cum spuneam, este suficient să trag o linie ușoară cu cutter-ul, nu este tăiat, dar dacă prind acum și trag aici, exact pe acea zgrietură se rupe folia. Deci nu apăsați foarte tare. Am să mă asigur că am tăiat bine pe la colțuri și acum am să dau excesul de folie jos. Fai, ca și lipire pe margine, este mult mai bine ca și pe spate. Urmează partea roșie. Puteți folosi ce culori vreți voi, nu trebuie să folosiți roșu și negru. Exact, ăsta este avantajul foarte mare al acestei folii. Te-ai plictisit de culoarea asta, dai jos, pui alta. Este foarte, foarte, foarte simplu.